Salutare și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi am să ne jucăm și noi acest joc. Decât ascultați un pic. Vedeți cum se aude? Uitați. Bun, hai să facem. Deja am început Big A. Bun, să nu uitați să dați un like și un subscribe și să apăsați clopoțelul. Se scrie Ohaib. Bun. N-am vorbit că eram atent. Bun. Deci, jocul va la final cu checkpoint 3. Bă. Asta e, dacă am checkpoint, îmi dau respawn și mă facem checkpoint. Tignele ăia. Bă. Dar mă duc la checkpoint. În fine. Bă, dar cum pic? Rapidoi. Acceptă. Am dat să aud de fapt. Bine, hai ca să nu știu. Bă, dacă picam, de ce nebuneam? Dar nu înțeleg la ăsta. Dacă nu pot să sar, frate. Dacă n-am ce... Am început. Switch. Ia. Oh my god. Cum se aud astea? Așa se aude tastatura lui Simplico. Asta portocalii, uitați. Auzi? Astea. Asta e preferata mea. Gata, mă. Am trecut și de nivelul ăsta.
Bun. Checkpoint 4. Pot să trec fără... Checkpoint 5. Mamă, ce săracu ce-a picat, bă. Oh, oricum. Bine! Ce prost mă crede ăsta. He. Bă, deci nu cred. Bă, dar așa prost mă crede. Bă, deci nu mai suport, frate. Când mi se întâmplă asta. Bun. Sunt aproape. Păi deja îl termin. Bravo, bă, pentru cei noob. Oricum ăsta a fost ușor. Nu poți să-mi zici că a fost cel mai greu. Dar la ăștia care au carpetă zic că e easy check, bă. Bă, dar așa prost sunt. Chiar mă întreb. Mi le pun pe astea. Gata. Poți să mai urmăci? Ba da. Iar e copilașul ăla nebun. Da. Ma! Uai! Nu cred! Bine! Am terminat? Bă, l-am terminat, bă. Easy, în 7 minute să-l termin. Puteam să-l termin chiar în 6 minute. Nu? Cred că da. Da, pe asta știu, bă. Le pun iar. Nu, filmarea. Bonus. Diaz. Auzi. Aoleu, iar vine nubul ăla care e toți. Toți, da. Așa. Cred că în 10 minute îl termin. Da, sigur. Oricum, în 10 minute de 2 ori. Easy. Sau depinde. Mai am foarte puțin. Nu știu dacă îl termin în 10. Poate în 11. E bine și 11 minute să fac 2 în 11 minute. Checkpoint 2, 3 am greșit. Bonus Diaz. Ce double am fost! Da, n-am timp în 10 minute.
S-au dus deja. A, nu, 11 minute. Îl fac. Am vrut să zic nu că îl trec. Nu e nimic, am checkpoint. Mai am un pic și îl trec. Easy. Bun. Easy. Double easy. W. Nu nimica. Decât să stăm să zicem. Aoleu, nu l-am terminat. Bă, n-are cum, frate. Bă. Da, așa se întâmplă mereu. Da, l-am făcut. De ce nu sunt eu să fac de 2 ori? Bun, o să facem chestia aceasta. Bun. Și cam atât a fost și vlogul de azi. Auzi ce? Mă duc la asta, deci ia. Stai, asta. Se duc cablele. Ia uite. Da. Bine, tar și asta ia. Bun. Și cam atât a fost vlogul de azi. V-am pupat! Pa, bă!